Da, uite-mă ce virajat e pe aici. No. Ce faci, domnul? Unde-i curba? Să nu le iau foarte aplecate. Să nu mă împrăști de la o mizerie. Poate chiar e mai degrabă de venit pe aici spre Gutin decât spre Mesteacan. Cred că am pierdut un om, din păcate. Mizerii de Alpine Stars n-au niciun an monoșile astea. Uite, găurite. Bă, ce se rupe carne, mă, fiți atenți. Mamă, Dejule, ce-mi faci tu mie, Dejule? Puteam să venim noi liniștiți pe aici, dar... Iar nu să știți, o luați de glumă. Așa că dă-i pace. Reiau, bună dimineața, internet și bine v-a regăsit cu bine Alex pe motor aici. Alex pe motor cu o parte din comunitate, Alex pe motor. Da, probabil ați văzut din thumbnail sau din descriere sau din titlul clipului că suntem iar în drum spre Baia Mare, respectiv în drum spre Gutin, spre pasul Gutin, pasul Gutâi, cum vreți să-i spuneți. Și de ce suntem în drum spre pasul Gutin / Gutâi, cum vreți să-i spuneți? Pentru că am tras o concluzie cândva anul ăsta că pasul Gutin a fost cea mai faină tură pe care am făcut-o anul ăsta în țară. Adică nu musai cea mai faină tură, dar cea mai faină tură de motociclit, dacă înțelegeți ce vreau să zic. M-am distrat cel mai bine cu motocicleta pe pasul Gutin anul ăsta. Cred că e cea mai bună explicație și cea mai clară. Și am zis că probabil weekendul ăsta, suntem aproape la mijlocul noiembrie, e ultimul mai de o tură așa mai sărătoasă, poate o să mă ies, probabil o să mă ies așa prin Cluj, prin jurul Clujului, dar distanțe mai lungi, cum avem astăzi de aproximativ 300 de kilometri, slabe șanse să mai fac, că e clar că vremea, după cum vedeți, nu prea mai ține cu noi. Dar astea fiind spuse, da, suntem în drum spre pasul Gutin, sunt în drum spre pasul Gutin cu câțiva din membrii comunității Alex pe motor. Hai să vă pun și harta, e același traseu. Ba nu, de fapt nu, mă pus prostie. Astăzi nu e același traseu. Pentru că să facem un traseu nou de la Dej înspre Baia Sprie și după aia ne suim pe Gutin. Dacă tura trecută m-ați văzut pe drumul european care duce de la Dej pe la Mesteacan spre Baia Mare, tura asta o să facem altul. Tocmai am plecat din Dej, trebuie să ne mai întâlnim cu un coleg în ceva localitate, Gâlgău, așa. Localitatea Gâlgău și din Gâlgău o să o luăm astăzi paralel cu drumul ce am fost ora trecută pe Mesteacan, prin dreapta și o să ieșim în Baia Sprie și de acolo mergem pe Gutin. Și trei la mână, tura asta, nu o să mai mergem la mega marea păstăvărie cu renume unde nu am fost chiar cel mai fericit cu ce am mâncat și ce bani am dat acolo. Pentru că avem o recomandare de un local mult mai bun în Baia Mare, cică, care fac niște costițe extraordinare. Așa că rămâneți până la final. Dacă nu sunteți abonați, am să vă rog de acum ca să sprijiniți canalul, că știu că vă uitați mult și nu sunteți abonați, lăsați acolo jos un subscribe, o abonare, un subscribe, îl dați pe butonul ăla plesnițe și plesniți butoanele celelalte, ca să mă ajutați să cresc canalul, nu de alta. Like, share și așa mai departe. Și atât. Hai să dăm bice spre Gâlgău. Vamos! Se prea poate să pierdem pe unul din oameni din cauza vremii și să pierdem în sensul să se întoarcă acasă. Pentru că da, ploaie aici. Da, știu, poate vă întrebați, mai ales voi mulți care nu sunteți motocicliști și vă uitați la clipul ăsta, și poate vă întrebați de ce suntem pe vremea asta, facem noi Gutin. De ce nu stăm noi pe vremea asta, liniștiți în casă și ne uităm la Netflix, la HBO, stăm cu familiile, cu cei dragi, cu pisicile. Păi mă, nu mă răscofală, sincer. Ce vreau să zic, cel puțin eu, din punctul meu de vedere, eu fac asta și de antrenament.
Pentru că trebuie cât de cât, din punctul meu de vedere, ca motociclist, să fii pregătit să mergi în condiții de genul ăsta. Pentru că, uite, ieși în tură, ieși vara, te duci o săptămână, două. Când ieși o săptămână, două, nu ai garantat vreme frumoasă pe toată perioada aia. Pe cât de cât să fii pregătit, să fii tu pregătit, în primul rând, psihic, ca să mergi prin intemperii de astea, trebuie să fii pregătit psihic, trebuie să fii pregătit fizic, să ai la tine echipament de ploaie, să știi cum să ți-l pui repede, că te prinde o ploaie de aia torențială, de nu știi ce cu tine. Trebuie să știi echipamentul încălzit, cât și cum face față, la ce face față, ce ai nevoie. Și da, a treia chestie și probabil cea mai importantă, trebuie să fii pregătit ca motociclist, să știi să mergi în condiții de genul ăsta. Cel puțin din punctul meu de vedere, eu așa zic. Nu ajută numai să fii motociclist de vreme bună, că chestia asta cu vremea, că se strică, că vin ploile, că vine frigul, că vine taifunul. Se poate întâmpla oricând, oricui și oriunde. Și îți trebuie un pic de antrenament, nu vrei să fii luat prin surprindere, să vină prima ploaie torențială, cum am prins noi pe autostradă în Germania. Cum ar fi fost dacă nu știam cum să conduc motocicleta pe ploaie torențială? Care n-ați văzut, puteți să mergeți să vă uitați din urmă la playlistul de vara asta la Garmisch Express, când am fost cu Iulia cu motocicleta în Austria și Germania, în Bavaria, până la BMW Motorrad Days, la Garmisch Partenkirchen. Și pe ce ploi torențiale ne-am întors înapoi în România. Cum era să fiu nepregătit, să rămân blocat acolo în Germania și în Austria când au început furtunile și ploile torențiale? Nu ar fi fost fain deloc, vă zic eu. Ce faci? Te prinde de asta și îți mai ai o săptămână concediu, stai într-un loc până trec ploile? Nu poți. Până trece frigul. Mai ales până trece frigul. Tot au auzit de partea asta de traseu. Pe aici, pe la Târgu Lăpuș și direct în Baia Strie, că ar fi mai epic un pic. Dar nu e așa de bună calitatea asfaltului. Acum ce că s-a lucrat recent la el. Poate cei din Baia Mare, din zona asta Maramureșului, puteți să ne spuneți mai bine de când e așa de bun, pentru că momentan e un drum bun, văd eu. Destul de curat, de frumos și foarte frumos. Dar ce vrajat și ce priveliște avem. Da, într-adevăr, era mai fain să facem asta vara pe 17 grade. Da, asta este. Foarte bună e că nu mi-e frig, deci nu mi-e frig deloc. Sunt cu mânușile de vară, într-adevăr, dar combinația de handguard-uri cu mașoane încălzite merge mult mai bine la a ține de cald și a fi și confortabilă în același timp decât să am doar mânuși de iarnă, care mi sunt neconfortabile, dar îmi țin cald. Am căldura așa pornită, bineînțeles că am căldura așa pornită, dar uite-mă ce virajat e pe aici. No. Ce faci, domnul? Unde ți curba? S-a pierdut un pic. Așa, mă pierdusem și eu în gânduri după aia. Bun, deci mașoane încălzite, așa încălzite și mai ales că am vesta încălzită pe mine, vesta mea de pe temul. Dacă nu știți despre ce e vorba, am o vestă cu căldură, am un clip dedicat ei, dacă mergeți și uitați pe canal, e doar pentru membrii, dar așa poate faceți și o susținere a canalului. Deveniți membri și vă uitați și în clipul ăla să vedeți exact despre ce e vorba. Da, uite că suntem în Coroieni, acum am intrat și de aici văd că chiar avem o porțiune virajată faină. Deci știi să cred că pe oricare parte merge spre Cluj, spre Baia Mare, chiar și până la Gutin, chiar până în Baia Mare, ai de trecut dealuri și drumuri de astea virajate. Ceea ce vă luați să-l luați în considerare pentru sezonul următor. Aici mai moale, mai ușor cu aplicatul, chiar dacă spun pe faine că e ud și frig și asfaltul rece, deci nu o să mă arunc. Și văd clar că gumele mele, după presiune, nu s-au încălzit cum trebuie de dimineață. Efectiv, ai din față văd că s-au răcit, cam 2,3 bar presiunea pneul față și când am plecat din Cluj erau 2,4. Deci, frumos, uite, switchback-ul, serpentina, da, frumos, lejer, țin și spatele pregătit. Nu frânesc cu el, dar îl țin.
pregătit în caz de ceva. Să am frâna spate pregătită, de mână, nu fața, să nu blochez fața. Bine, n-am cum să blochez cu ABS-ul meu de pe motor, aia e clar, puțin probabil. Dar, nu. Și avem un pic de switchback-uri de astea, de săpetine de astea și novale. Mă, că așa nu-mi plac tungile astea albe transversale. Știți că există risc întotdeauna, mai ales acum că scude, să fie și super alunecoase. Și le și pun ciocoflenderii exact în curbe unde ăștia plecat. Și că trebuie să încetinez, să ridic motorul, vreau să încetinez, să ridic motorul, să nu le iau foarte aplecate, să nu mă împrăști de la o mizerie de lungă albă transversală pe drum. Aici la vale folosesc spatele mult. Nu numai stau cu piciorul pe frână pregătit, acum chiar apăs frâna spate să stabilizez motorul pe curbele astea. Și gata, cred că am trecut dealul ăsta. Următoarea oprire majoră e târgul Puș. Partea asta. Dar drumul fain. Nota 10, destul de curat. Nu prea am văzut balegă, da, acum asta e adevărul, să spuneți că probabil o spălat-o, da, corect. Odată probabil o spălat-o ploaia, unul la mână, bineînțeles, și doi la mână e destul de posibil chiar pur și simplu să fie acolo și să nu o văd din cauza că asfaltul e ud. Și să camufleze asfaltul ud cu mizeria de pe el. Da, e adevărat. Dar ca calitate, din ce văd, în momentul de față, e super drumul. De zona traversată de drumul ăsta e super faină. Deci dacă ar fi, și acum e fain așa, ia să dau asta mai jos un pic. Dramatic, culorile astea de toamnă, avem ceața acolo, chestii, Bacovia, nebunii. Dar vă dați seama ce fain ar fi să fie vara. Deci asta e un drum nu s-ai de făcut peste vară. Poate chiar mai fain decât cel de pe Mesteacăn. Dacă ține așa în continuare până la Baia Sprie. Nu știu cum a făcut și ce n-a făcut, dar am mai ajuns prin deal fain. Și tot urcăm. Deci sunt două pasulețe. Nu le zice chiar montane, dar două păsulețe deluroase pe aici, pe zona asta, dacă veniți spre Gutin, pe Târgu Lăpuș și Baia Sprie, decât dacă mergeți pe Mesteacăn. Acum, sincer să zic, nu știu unde e mai aglomerat. Eu când am fost pe Mesteacăn în vară, nu a fost foarte aglomerat. A fost ok, dar ci că de obicei drumul e super aglomerat, că n-ai drumul european care leagă Cluj de Baia Mare. Și ăsta ar fi mai liber, nu. Și ăsta e relativ liber, destul de bine. În momentul ăsta e foarte liber, după cum vedeți. Dar am mai prins porțiuni în care l-am îngromădit de mașini care s-au dus. Ce vreau să zic că nu. E fain, uitați cât e de fain și pe aici. Poate chiar e mai degrabă de venit pe aici spre Gutin decât spre Mesteacăn. Țineți minte. Deci exact ce vă ziceam mai devreme, că trebuie să ieșiți în momente de genul ăsta, când temperatura nu e chiar perfectă pentru motociclit, ca să fiți pregătiți pentru momentele care vă prind și nu aveți de ales. Exact asta mi se întâmplă mie acum, pentru că ieșind în tura asta de astăzi, îmi dau seama că pinlock-ul din casca mea nu mai rezistă, nu mai face față. Ceea ce înseamnă că trebuie să mi-l schimb. Și mai bine aflu asta astăzi, aici, aproape de Baia Mare și aproape de casă, să-mi dau comandă de un pinlock nou,
decât să aflu asta pe ceva furtună pe undeva prin Europa sau prin Asia sau pe mama naibii, mai știe undeva ar putea prinde și să aflu că prin locul meu nu mai etanșează cum trebuie și să purește viziera cu tot cu el. Și uite că exact acum cu 12 minute înainte de Baia Sprie mi-a început și ploaia și trebuie să caut un loc să trag pe dreapta, să mă echipez, să-mi iau geaca de ploaie, că nu aș vrea să mă uit decât departe de casă. Dar nu văd niciun loc de genul ăsta. Mama, măsii cu satele lor fără nicio benzinărie. Și cred că o să mă retrag de la Gutin, o să văd dacă vor oamenii în continuare să meargă. Pentru că acum nu vedeți în momentul ăsta, dar munții în fața noastră, unde e Gutinul, e tot acoperit cu ceață și nori. Deci nu o să fie nici un pic de vizibilitate. Și apoi să mă duc degeaba. Și plimbarea totuși ne-am făcut-o. Deci nu e cea mai rea chestie. Dacă merg direct acum în Baia Mare. Cred că am pierdut un om, din păcate. Ce l-am pierdut, cred că s-a întors acasă. De-abia aia aștepta cea mai mică urmă de ploaie. O zis că dă bir cu fugiți dacă vine ploaia. Dar hai să vedem care e mood-ul. Sunt în urmă? S-a oprit să-și pună. Da, aia vreau să fac și eu. Ah, Baia Sprie. Ajungem în Baia Sprie, nu? da, Da, să o luăm prima dată la stânga, la Nucoil, la benzinărie. Că Bine. eu și Petri are nevoie. bine. Da, că de-aia tot încercam să te prind, să-ți fac semn, știi, dar... A, dar n-am văzut. Am crezut că vrei numai să mă depășești. Eu mi-au asta ca să fiu sigur. Să plouă rău, eu iau, așa. Pentru din astea de vară. Da, dar mă gândeam dacă mai are rost să urcăm pe Gutin. Dacă e vremea așa. Nu știu, dacă nu plouă, e de câtă Petra. Da, dar ai văzut că e nord tot. Să alunecă. Și ceață. Hai că discutăm toți în Baia Sprie, numai să vină. Cea recent. De... Am înțeles. Sper că au oprit să îmbrace. Pe de-aia ți-am făcut semn că am Dar n-am văzut. Toată viziera acoperită cu apă, de-abia vedeam în față, da, pe în spate. Dar avut ușa numai așa, fac. Da. am ștergător la mănușă. A, ce fain. Și eu am, dar la celelalte mânuși pe care nu le am la mine. Noi luăm Baia Sprie, dar mergem să avem Și Baia Sprie și după aia Baia Mare, da? direct la Glory Days sau la cafea până acolo. La Glory Days să mâncăm, că n-am măcar sleșnat de foame. Cum? Mergem în Baia Sprie să facem cumva drumul circuit înspre casă, să nu mergem pe același. Da, perfect. Da, vreau, Baia Sprie, Baia Mare să mâncăm. Dar acolo unde ai văzut tu, mai au și altceva în afară de coase, așa? Da, mă, este multă mâncare, ok. Cu el vorbește. Toată lumea e de acord. Hai, că nu mai mergem pe Gutin, că îi vezi, n-are sens. Mergem în Baia Mare să mâncăm și ne întoarcem acasă. Foarte bine. Bun? Ești de acord, nu? Deci, toți am luat decizia rațională că, bă, nu-i vreme de Gutin și asta. Bine, și nici dacă voia ar fi vrut cineva să meargă, din partea mea nu era o problemă. Eu mai mult am anunțat intenția mea de a nu mai face asta. Chiar nu aveam nicio problemă dacă mergea cineva fără mine. Dar eu am considerat că nu mai are sens. Vremea fiind cum e și vedeți acolo munți în față. În ore și în ceața aia. Sigur așa o să fie și Gutinul. Și o să ai nu o problemă mare, două probleme mari, trei probleme mari. Lipsa de aderență, temperatura foarte scăzută și zero vizibilitate. Zero visibility. Visibility. De aia. Dacă te faci pe chestii de genul ăsta prin norul ăla de ceață și nor, ce naiba e. Aici trebuie să recuperăm de la locuielul ăsta pe Dana. Wow, cine se puță aici la intrare exact mama lui. Uite că a alimentat colega noastră. Și de aici, mai stai și în partea asta altă. Uite ce. Am vrut să te întreb, ce ai pățit acolo pe... Cum? Ce era? De ce ai ieșit în decor? Bă, m-am uitat, m-am speriat, m-am uitat să am departe și am să mă îndrept, să pun frână și... Am înțeles. Nu, mi-a fost frică să mă mai înclin și
Am înțeles, cu grijă, uite-te la drum în față unde vrei să mergi, știi? S-a fost fază, că nu m-a dus după. Da, da, păi m-am gândit că te-ai pierdut cu fixare pe partea stângă în loc să urmărești drum. Și m-am dus pe drept, am Da. făcut bine și am zis, asta. Bine, ai grijă, bine că nu a venit nimica. Hai să mergem să mâncăm. Bine că băimărenii nu s-au grăbit la împodobit orașul. Da. Recomandarea de astăzi, unde o să mâncăm astăzi, vine de la colegul Petri de pe motorul din față. Un local de ce din Baia Mare care se numește Glory Days și ce ar face niște coaste extraordinar de bune. Și se pare că asta va fi ultima oprire noastră pe azi. Bine, probabil nu se mai oprim pe drum, mai facem un pipi, una alta pe drumul spre casă, dar împreună pentru episodul de azi mâncăm aici și ne oprim. Și hai să vedem ce și cum și unde mâncăm. Să vedem dacă au parcare pentru motocicliști. Da, norocul nostru cu motocicliști își fac ușor parcare. Și am găsit-o. Nu, mă, astea sunt coaste de 50 de lei în Baia Mare. 3 straturi de coaste. Ca e așa. Stați așa că vă explic exact. Mama porc, tata porc și bunicul porc. Serioasă porția, deci foarte serioasă pentru 50 de lei. Dacă e și bună, astea sunt coastele cu miere. Și v-am mai zis, dar vă aduc aminte, localul se numește Glory Days. Și hai să vedem cum îs. Și zice că sosul ăsta de la coaste e de shit, hai să văd. Atâta că probabil o smart. Da, mămaș. Bun. Cred că e ceva Thousand Island cu ketchup, ceva de genul ăsta. E ușor acrișor, mayo-based, dar sigur are și parte de ketchup și se simte gustul de roșii. Bun, de aștept să-mi străcească coastele, întâi să mă bag în alea care light motivul zilei. Da, uite ceva mișto. Nu uite atât, da? Uite cum se rupe. Asta e mișto. Deci asta e mișto, înseamnă că e gătit suficient. Momentul adevărului. Vă zic o chestie astea, una cu mai multă carne, dacă te mă mânjesc pentru voi. Bă, ce se rupe carnea, mă, fiți atenți. Se rupe perfect de pe os. Asta îmi place enorm. Că înseamnă că sunt făcute cum trebuie, numai carne. Da. Da, da. Recomandarea super bine meritată. Mai tot platoul ăsta 52 de lei. Bine. Atâta, poftă mare să avem. Hai. Mai insist o dată. Uite ce mișto să rup. Acum se vede mai bine la ultima. Centru de oxigen, 1100 de lei. Super, deci super șmechere coaste și super șmecher localul. Nu pot să filmez că e destul de aglomerat, să vă arăt de ce se cheamă Glory Days, că arată ca în comunist, dar mâncarea sau cel puțin coastele și băieții zis că și ciorba de burtă e ce trebuie, cam grasă, dar bună. Nu, dragilor, cam asta a fost pentru astăzi de aici, din frumosul și însoritul Baia Mare, care e pe punctul de a începe ninsoarea, sincer. Gutinul a fost un eșec, dar restaurantul ăsta și masa, coastele astea au fost un mare, mare succes. Dacă ați rămas până aici, sper că v-a plăcut clipul, vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare dacă nu sunteți încă abonați. Dați un share la prietenii voștri, dați un like și mai ales dacă aveți acolo jos butonul ăla de hype, preț și un hype, că mă ajută foarte mult cu algoritmul și lăsați-mi în comentarii ce părere ați avut voi despre tura asta și ce ture faine ați mai făcut voi toamna, aproape iarna asta. Și dacă nu, până data viitoare, cam asta a fost. Nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfalt uscat să avem.